Astăzi ne jucăm Minecraft. Era un chest aici. Un bonus chest. Bă, era un bonus chest pe aici. Efectiv era un bun. Da, de asta nu-mi place mie Minecraft. Bare îmi place Minecraft, însă și are sensibilitatea prea mare. Și de aceea în bonus chest. Perfect. Avem și lemn. Eu acum observ. Hai să luăm asta. Luăm asta. Luăm sticul. Luăm chestiile. Bă, să lăsăm apa aici. Da. Bă, what? Da, n-am net. Ăsta e cel mai stupid Minecraft care l-am jucat eu în viața mea. Așa. Ce bine că am toporul ăsta, perfect. He. Așa. Hai să facem ceva. Un crafting table. Bro, nu-mi plac reclame. Efectiv, mie nu-mi plac reclamele. Bro, uite ce? Ok. Așa, acum că am revenit că avem un mare bug. Hai să punem asta aici. Bum. Nu asta. Ce am deștept. Wow. Sticuri. Asta luăm asta. Așa. Cred că trebuie să fac o lopată. Doar cred. Așa. Fac o sabie, că o să am nevoie. Mai fac puține de asta. Fac un de asta. Și hai să ne dăm și asta aici. Așa. Pun și asta aici. Sticuri. Hai să pun toate astea aici. Asta la arunc. Pun asta aici. Asta la arunc. Așa, uite un stick. Un copac. Vreau să bat foc asta. Așa. Îmi plac copacii ăștia. Așa. Hai să plecăm. Că nu m-aș risca să mergem în mine deja. O să mai fac eu videoclipuri cu Minecraft-ul ăsta, dar momentan nu intră în mine. Așa, perfect. Au. Bă, ce nervant e. Oricum e sensibil, e dat pe easy, nu e pe normal. Că mor pe aici de foame. Haide, hai să mă luăm.
Hai să ne facem o mini-mină aici. Mini-mină. Așa, bam, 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 bam. Hai să strângem destul de mult, am nevoie să sap aici. Nu prea m-aș risca să merg în jos. Hai să și în cealaltă parte. Dar hai să ieșim pe aici. Perfect. Hai să ne întoarcem, că după o să dau în jos. Nu stă aici. Bun. Hai, lasă-o. Bun. De așa că încă nu le-am încă, deci nu vă luați de mine. Cred că eu nu știu să joc prea bine. Că de jucat știu. Uite, stai. Bam, bam. Cu două de-astea. Hai să ne stabilim momentan. Din asta. Să ne stabilim momentan, uite aici. Așa. Bun, și punem... Da, ok. Da, ce zicem? Și în ăsta mai băgăm în ăsta. Bam. Avem bucata asta, punem pe asta. Asta e apple. Punem și potato. Da, zice să ne băgăm potato. Să băgăm apple. Potato. Bro, merge! A, știu ce este. Da, știu. Știu ce este. Da, este cartoful meu preferat. Aici, gata? Ok. Nu cu. Neapărat să-mi fac curat în inventar. În inventoriu. Hai, acum în jos. Fac așa coscarul. N-am coal și am nevoie de coal. Am nevoie de coal, că nu văd nimic. Nimic nu văd. Actually, nimic. Și n-am nevoie de patră. Mă, nu mai văd nimic. Hai, dă-mi așa, nu, că n-am mai văd nimic. M-aș da pe creativ să-mi dau o poțiune de night vision, dar lasă. Creativul. Poate face o camera. Mama. Nu, că nu fac. Hopa, să facem noapte, băieți. Trebuie repede să mai tai copaci. Nu. Hai să ne urcăm în copaci. Da, ne urcăm în copaci, oameni buni. Cred că puteam să... Da, ok. Nimic, wow. Punem asta așa, Da, cred că la mine se pot urca toți mobii de pe planetă, dar na. Vreau să tai așa. Da, uite că aici așa e perfect. Gata la două. Bă, da, ce mă enervează pe mine că uneori am vocea închisă, adică așa, și uneori am vocea normală, dar na, poate și de la Minecraft. De la Minecraft. Au, de capul meu. Dar noaptea văd că mi se duce cel mai mult din Hungry. Ia. Bam. Bam. Am supraviețuit. Ești bun.
Noaptea că am pus pe easy, nu prea sunt mobi. E dat pe easy, așa că am făcut Tarzan, oameni buni. Și sari, acolo era... perfect. Hai să mai... Nu. Ia, pe aici ceva. Mamă, cum am sărit. Hai, sari, hai că mi-a revenit și ăla. Au. Ține sabia în față. Aș vrea să dau de un creeper, că ăla Am primit arcul. Următor. Opa. Deci am găsit-o aici. Ia vedeți ce am găsit. E o bază random, că la mine pe mape se spawnează chestii random. Și prima noapte a fost supraviețuită cu brio. Poate e ceva în barrel. Da, asta e. E nu damage. Ia și mănânc asta. Da, mi-am luat damage. Urmă. Așa, a luat și foc. Nu era de ajuns. Cel puțin am chestii. Mamă, ești nebun la cap. Ce-am găsit aici? Mamă, bă, asta pe bune nu e făcută de mine. La mine pe mapă se spawnează chestii de-astea. Și gen de multe ori mă ajută, de multe ori nu. Mamă, bă, m-am făcut miliardar în pești și în tot felul de mâncăruri. Super, bă. Ok, și asta a fost videoclipul noaptea 1. Hai, pa!